În această lecție vom urmări limite ale funcțiilor elementare arc-tangentă și arc-cotangentă. Iată un prim exercițiu. Ne propunem să calculăm limita când x tinde la infinit din arc-tangentă de x minus arc-cotangentă de x. Într-o primă instanță vom aplica limita asupra diferenței. Va fi egal cu limita când x tinde la infinit din arc tangentă de x minus limită când x tinde la infinit din arc cotangentă de x. Pentru determinarea acestor limite este necesar să ne ghidăm după graficul celor două funcții. Iată, în ce privește prima limită, avem nevoie de graficul funcției arc-tangentă de x. Arată în felul acesta, unde se pune în evidență faptul că funcția arc-tangentă are domeniul de definiție R, iar codomeniul este intervalul deschis minus pi pe 2, pi pe 2, și acum vom urmări limita acestei funcții elementare. Urmărind pe axa x-ilor câteva valori fictive, făcând pe x deci să tindă către infinit, se vor înregistra pe axa y-ilor, iată, valori corespunzătoare, care se vor apropia, după cum arată și imaginea, de valoarea pi pe 2. Așadar, dacă x tinde la infinit, valorile funcției tind către pi pe 2. Vom avea în felul acesta o primă limită. Limită când x tinde la infinit din arc tangentă de x, după cum arată și imaginea, este pi pe 2. Minus și urmează limită din arc cotangentă de x. Pentru determinarea celei de-a doua limite vom aduce în prim plan graficul funcției arc cotangentă, iată-l. Arcotangenta este definită de asemenea pe R cu valori în 0pi, și aici, dacă x tinde la infinit, iată, sugerăm acest lucru pe figură, câteva valori fictive spre infinit, deci x tinde la infinit, atunci valorile funcției înregistrate desigur pe axa Y, după cum arată imaginea, se apropie către 0. Deci limită când x tinde către infinit din arc cotangentă de x este egal cu 0. În final avem pi pe 2 minus 0 egal cu pi pe 2. Trecem acum la al doilea exercițiu. Iată, limită când x tinde la minus infinit din arc tangentă de x minus arc cotangentă de x. Și aici vom aplica prima dată limita asupra diferenței. Vom avea egal cu limită când x tinde către minus infinit din arc tangentă de x minus limită când x tinde către minus infinit din arc cotangentă de x. Pentru funcția arctangentă de x urmărim pe primul desen câteva valori fictive. Iată, x-ul tinde către minus infinit. Valorile funcției în punctele respective, înregistrate pe axa y-cilor, se apropie, după cum arată și figura, de valoarea minus pi pe 2. Deci dacă x tinde la minus infinit, limită când x tinde deci către minus infinit din arc tangentă de x este minus pi pe 2. Vom avea deci egal prima limită minus pi pe 2. Urmează minus limită din arc cotangentă de x pe care o urmărim pe desenul din dreapta al funcției, unde avem graficul funcției arc cotangent. Dacă x tinde către minus infinit,
atunci valorile funcției se înregistrează pe axa OY, după cum se vede pe figură, și aceste valori se apropie de pi. După cum se vede pe figură, iată și limita funcției, adică pi. Avem în final limită când x tinde la minus infinit din arc cotangentă de x egală cu pi. Deci minus pi pe 2 minus pi este egal cu minus 3pi pe 2.